Shaolin este leagănul artelor marțiale chinezești. Aici nu este importantă doar forța fizică, ci și componenta spirituală. Înțelepciunea veacurilor și natura au transformat Shaolin într-un adevărat loc al puterii. Acesta dă naștere războinicilor legendari și oferă cunoaștere tuturor celor care vor să o obțină. Puterea călugărilor Shaolin constă în înțelepciunea pe care au purtat-o de-a lungul secolelor. În acest video veți descoperi cele 7 secrete ale înțelepciunii Shaolin. Aceste sfaturi vă vor ajuta să vă găsiți drumul în viață. Așadar, urmăriți cu atenție acest material pentru a nu pierde niciun detaliu valoros. Ferește-te de nepăsare și lene. Scopul principal al călugărilor Shaolin este de a-și întări corpul și spiritul. În concepția lor, acestea sunt inseparabile. Antrenamentul corpului presupune și antrenamentul minții și invers. Calitatea unui corp bine antrenat ne influențează mintea. Exercițiile fizice sunt menite să pregătească corpul pentru contactul cu realitatea. Cea mai accesibilă parte a naturii noastre și a lumii începe cu propriul nostru corp. Acesta este locul unde conștiința noastră îl întâlnește. Când ne angajăm în activități fizice, mintea noastră se concentrează asupra momentului prezent. Toate celelalte încercări de a ne baza pe stările mentale, trecute sau viitoare, sunt iluzii și erori. Dacă cineva ar învinge mii de oameni în luptă de mii de ori, iar altcineva s-ar învinge pe sine o singură dată, cel din urmă ar fi cel mai mare învingător al bătăliei. Faceți zilnic mai mult decât se așteaptă de la voi. Lenea este principala trăsătură de care trebuie să scăpați. Călugării Shaolin se concentrează pe lectură și învățare. Cunoașterea este o ocupație pentru toată viața. Lectura va fi unul dintre cele mai puternice instrumente pentru extinderea minții. Aceasta permite îmbunătățirea creierului nostru. Corpul nostru îmbătrânește, dar lectura permite minții să rămână sănătoasă și puternică. Setea de cunoaștere conduce la îmbogățirea minții. Un războinic Shaolin nu încetează niciodată să învețe. Înainte de iluminare, tăiai lemne și aduceai apă. După iluminare, nu uita să faci la fel. Taie lemne și adu apă. Care-i diferența? Diferența este în interior. Înainte făceai totul în somn. După iluminare, faci totul conștient. Structurează-ți corect ziua. Ne naștem din nou în fiecare dimineață. Ce facem astăzi este ceea ce contează cel mai mult. Disciplina are o importanță crucială în viață. Călugării Shaolin se trezesc la ora 5 dimineața. Atunci când învățați să vă treziți de vreme, acest lucru vă permite să vă pregătiți în mod eficient pentru ziua ce urmează. Călugării Shaolin cred că a ne pregăti pentru zi ne ajută la gestionarea dificultăților și la influențarea conștientă a lumii care se revarsă asupra noastră. Controlați-vă programul zilnic, împărțiți munca în segmente de câte 40 de minute și faceți pauze de 10 minute între acestea. Perioadele lungi de concentrare vizuală asupra unui singur lucru, la un moment dat, sunt dăunătoare pentru sănătatea ochilor și a altor organe. În orice dificultate, caută semințele bune. Găsește aceste semințe, folosește-le. Desăvârșește-te de dragul faptelor bune. Lumea este alcătuită din faptele noastre. Urmează chemarea destinului și nu va exista nicio îndoială.
desăvârșește-te doar pentru autoapărare și iluminare, întrucât lumea este un întreg. Iar a merge împotriva lumii înseamnă a merge împotriva binelui și a dreptății. Gândiți-vă la următorul lucru. Călugării Shaolin dedică multe ore perfecționării tehnicilor de luptă periculoase, dar în același timp aderă la principiul nu face rău ființelor vii. În Shaolin, acest principiu a atins cea mai înaltă formă de virtute rațională. Dacă cineva este atacat, trebuie să se apere, altfel orice faptă bună se poate termina acolo. Stai departe de crizele de furie și de agitație. Lumea este în continuă mișcare și schimbare. Nu există niciun punct fix de unde am putea descrie cu exactitate ceea ce se întâmplă. Dar, în același timp, fiecare punct reprezintă întreaga lume. Încercarea de a descrie lumea dintr-un singur unghi este, de fapt, o descriere din toate unghiurile deodată. Asta înseamnă că adevărul poate avea multiple fațete și variații. Nu răspundeți cu agresivitate la opiniile altora, mai ales când aceste opinii sunt exprimate de cei apropiați. Trebuie să vă comportați cu blândețe și respect, să fiți sinceri și să nu mințiți. Nu te umili prin furie, nu te umili prin ură față de cineva. Omului care dobândește experiență de viață îi este accesibilă doar o imagine relativă a lumii. Nu poate descrie esența reală a lucrurilor, ci doar un fragment al ei. Bazați-vă pe unitatea lumii în toate manifestările sale. Studiați și luați în considerare opiniile altora. Acest lucru vă va ajuta să contribuiți la construirea unității lumii, eliminând astfel toate conflictele externe și interne. Este important să fiți atenți la ceea ce spuneți în fiecare zi. Dacă mintea voastră este plină de gânduri negative, înseamnă că ele provin din ceea ce vorbiți și invers, ceea ce spuneți reflectă natura minții voastre. Asigurați-vă că vă înconjurați de oameni pozitivi, astfel veți evolua și îi veți inspira și pe cei din jur. Râdeți de viață și de voi înșivă, gândiți pozitiv, nu luați totul prea în serios, nici o zi fără zâmbete. Un călugăr Shaolin înțelege că poate greși, nu îi învinovățește pe alții pentru toate, ci își asumă responsabilitatea. Acest lucru vă ajută să scăpați de suferință și duce către libertate. Vă permite să controlați momentul. Acum puteți schimba ceva, în loc să învinovățiți pe alții. O persoană puternică își aduce reproșuri sieși, în timp ce un ratat le reproșează altora. Nu-ți împovăra calea cu lucruri inutile. Fiecare zi este unică. Nu te frământa din cauza unor lucruri nesemnificative. Respectă interesele celorlalți. Lumea este un ansamblu de ființe vizibile și invizibile pentru noi. Este singura comunitate de ființe vii care parcurg calea dezvoltării. Toate aceste ființe vii sunt unite de dorința de a scăpa de suferință. Toate își doresc pace, fericire și libertate. Și toate, conștient sau nu, se ajută reciproc în acest proces. Nu există nicio entitate care să fie independentă de restul lumii, nici măcar temporar. Totul este legat într-o rețea complexă. Conștiința noastră și lumea sunt aspecte inseparabile ale aceluiași cosmos. Pe un începător îl recunoști după aroganță, pe un elev sârguincios după puterea loviturii, iar pe un maestru după lejeritatea cu care își execută mișcările. În interacțiunea zilnică cu oamenii, respectați-le interesele ca pe ale voastre. Acest respect poate deveni cheia către propria voastră fericire. Nu vorbiți prea mult,
oamenii se împart în cei care vorbesc și cei care fac. Ține cont de faptul că lângă tine se află oameni care trăiesc ca și cum ar fi ultima lor zi. La miezul nopții s-ar putea să nu mai fie. Oferă-le dragostea ta acum, fără să aștepți vreo răsplată. Lucrează asupra propriilor slăbiciuni. Nici măcar o ploaie de monede de aur nu va aduce satisfacție patimilor. Înțelept este cel care știe că patimile sunt dureroase și că există puțină bucurie în ele. Tot ceea ce suntem este rezultatul gândurilor noastre. Consumul de alcool și lăcomia sunt cele mai grave păcate în budism. Consumul de alcool răpește voința, iar lăcomia slăbește spiritul. Nu mâncați în exces, lăsați întotdeauna o ușoară senzație de foame. De asemenea, feriți-vă de spiritul de competiție și de autoadmirația lacomă. Prin acestea, vă otrăviți pe voi înșivă și pe alții. Amintiți-vă că de invidie față de oamenii de succes suferă cei slabi, pe când cei puternici învață de la ei. Este ușor a aluneca în imprudență, a avea un cuget fără rușine, a deveni obraznic ca o cioară și a răni pe alții, fără a avea regrete. Dar este greu, într-adevăr, a fi umil, a respecta și a onora pe alții, a respinge orice afecțiune, a păstra pură gândirea și faptele și a deveni înțelept. Un alt sfat foarte important este să aveți grijă de sănătatea pielei voastre. Călugării Shaolin învață să respire corect, inclusiv prin piele. Pielea noastră are capacitatea naturală de a respira prin deschiderea porilor. În China au fost efectuate studii și s-a constatat că persoanele cu o piele sănătoasă aveau o microcirculație a sângelui cu 50% mai mare. Acest lucru încetinește procesul de îmbătrânire și contribuie la prelungirea vieții. Oamenii buni strălucesc de departe precum munții Himalaya, pe când pe cei răi nu-i vezi nici de aproape, la fel cum nu vezi săgețile trase în noapte. Ajutați-i pe cei din jur. Este necesar să-i ajutăm pe cei care se află pe o treaptă inferioară nouă. Astfel, îi ajutăm pe cei slabi să se vadă pe sine și să-și înțeleagă situația. În acest fel, aceste persoane își pot schimba viața. Învățătorul virtuos este întotdeauna un prieten mai mare. El nu trebuie să fie un idol, ci doar un exemplu bun pe calea dezvoltării personale. Însă, nu vă grăbiți să ajutați fără discernământ pe toată lumea. În unele cazuri, este mult mai util să reflectați puțin. De multe ori, acest lucru poate aduce mai mult rău decât bine. Dacă sunteți siguri că natura și caracterul unei persoane sunt pure, că nu este impertinentă și inumană, atunci o puteți ajuta. Dacă însă suferă de slăbiciuni și obiceiuri dăunătoare, atunci situația devine mult mai complexă. Iertând ticăloșia, trădarea și răutatea, încurajezi astfel de comportamente să continue. Nu-i ajutați pe leneși să devină și mai leneși. Fiți blânzi cu cei tineri, compătimitori cu cei bătrâni, toleranți cu cei slabi și rătăciți. Într-un moment al vieții voastre ați fost sau veți fi fiecare dintre ei.